s-au asociat două organizații de pe teritoriul Federației Rusă, alcătuite din luptători militari încercați în războaie și care au ajuns la concluzia că Vladimir Putin constituie un pericol pentru Rusia și pentru omenire și trebuie suprimat. I-au tipărit o fotografie și au pus o țintă deasupra acestei fotografii. Deci ei nu vor să acționeze pentru ca în mod democratic să fie înlăturat de la putere sau măcar quasi-democratic, ci pur și simplu au ajuns la concluzia că singura soluție este un asasinat politic. Așa că Putin va trebui să stea mult timp într-un bunker sau să găsească mijloacele necesare pentru a suprima cele două organizații.